Da, doamnelor și domnilor, Miss Univers la Culturism, pe care o știți de la noi din emisiune, transmisiune live din carantină pentru că ea este din Italia. V-am spus mai devreme, un bărbat de 45 de ani din București venind din Londra. Este cazul numărul 88, pe care a survenit în timpul emisiunii noastre. Iar numărul 89 este o femeie de 49 de ani din Bihor, venită din Italia. Prin urmare, românii care vin din Italia, se pare că, deși protestează mulți dintre ei la graniță în legătură cu dorința legitimă a autorităților de a intra în carantină, iată că foarte mulți dintre ei, poate nu din câți au ajuns, nu atât de mulți, dar foarte mulți dintre ei chiar au venit cu acest virus COVID-19. Bună seara, iată pe Miss Maria Lara Pop, pe care o știți de la noi din emisiune, care acum se află în carantină. Unde te afli? Ce faci? Bună seara! Bună seara, bună seara! Ce faci? În Sardinia. Stau foarte bine, mulțumesc. Auzi, da, ce faci acum? Te văd cu zâmbetul pe buze. Da, nu, stai o secundă, că italienii, să știi că am observat că în Italia, cum să spun, spiritul este foarte bun. Am văzut o fetiță care pusese un afiș pe bloc: Andra este bine și este acasă cu un curcubeu. Am văzut că oamenii vorbesc unii cu alții prin Instagram Live. Prin urmare, și oamenii spun că vor să stea acasă. Am văzut marve, de ceea ce în România încă n-a apărut, care spun: dom'le, rămâneți acasă. Da, bun, ce faci? Cum ești? Da, noi transmitem... Sunt foarte bine, mulțumesc, sunt sănătoasă. Restul nu mai contează. Care este atmosfera acolo unde ești? Și am o stare de spirit foarte bună. Bun. Este liniște. Da. Este liniște. Ne-am obișnuit, acceptăm situația și așteptăm să treacă. Bun, deci așadar, la situația foarte gravă care în Italia, cu mii și mii de morți, prin urmare, soluția este să accepti și să mergi mai departe. Înțeleg că e asta. Bun. Ai văzut în jurul tău situații care merită povestite legate de acest virus sau ai auzit lucruri care într-adevăr te-au impresionat? Din fericire nu am văzut, din nefericire am auzit. Am auzit și situația este destul de gravă pentru că se extinde foarte repede, dar sperăm să fie bine. Momentan, în zona unde sunt eu, situația este puțin sub control față de restul Italiei. Bun. Deci e mai bine un pic. Da, este mai bine, sunt cazuri mai puține. Cazuri mai puține. De ce? Pentru că sunteți pe insulă și vine mai puțină lume sau de ce? Da, ideea este că ne-am trezit puțin mai târziu. Da. Așa. Și autoritățile au închis granițele, au închis aeroporturile, nu mai intră și nu mai iasă nimeni. Așa. Din insulă și se ocupă de cei cu virus, momentan. Bun. Restul stăm în casă, evităm contactul cu alte persoane, avem foarte multe restricții. Dă-mi exemplu, ce restricții? Ce restricții aveți? Ce restricții aveți voi acum? Te ascult. În afară de supermarketuri, de farmacii și de bănci, este absolut totul închis. Aha. Bun. Da. Bun. Asta înseamnă că faci sport acasă, în sufragerie. Fac sport acasă, da. Spre ghinionul meu sunt în pregătire. Depinde pentru ce. Păi în pregătire pentru ce? Să mai ține? Pentru ce te pregăteai tu? Sper să da, pentru că prima competiție eu o am pe 27 iulie în America. Aia se ține, da. Și sperăm să se reglementeze situația. Și trebuie să te antrenezi din greu, bănuiesc că acasă acum. Da, mă antrenez zi de zi. Altceva n-ai ce să faci. N-am nimic de făcut. De câtă vreme ești acasă și n-ai mai ieșit? Sunt de luni. De luni. Chiar vorbeam cu Bogdan după masă și ziceam că nu mai știu zilele. Îl întrebam ce zi este astăzi. Da. Te uiți la televizor? Ce faci? Nu.
Nu? Nu mă uit la televizor. Și ce faci toată ziua? Citesc foarte mult, mă antrenez, mă odihnesc, vorbesc cu familia, Da. vorbesc cu prietenii pe site-urile de socializare și trece ziua. Și eu de la capăt. Dar dacă vrei să ieși din casă, trebuie să dai cu subsemnatul? Da, Adică? da, trebuie să ies numai în cazuri de urgență, numai la supermarket. Așa. Sau dacă am pe cineva în alt cartier care are nevoie de ajutor. Numai așa, nu. altfel nu. Și, Trebuie să... și ce faci? Semnalezi la poliție? Sau e cineva pe stradă și te Cui întreabă dai unde raportul, mergi? Cum exact. se întâmplă? Da, avem un modul cu Da. declarație, semnăm modulul respectiv, punem data în care ieșim din casă, ora la care am ieșit și plecăm spre destinație. Și destinația unde trebuie să ajungem. În cazul în care suntem opriți de poliție, se întâmplă foarte des, arătăm documentul respectiv. Foarte, foarte, foarte tare. De altfel și la intrare. Bun. La magazine cum faceți? E coadă? Ca să nu fie aglomerat. La magazine sunt cu program scurt perioada asta și nu se intră doar o persoană, intră doar o persoană, își face cumpărăturile, iasă, intră cealaltă persoană. Se fac cozi destul de mari. Păi și la cozi cum și la- faceți? Că trebuie să exact. fiți... O secundă, că la coadă trebuie să fii la 1 metru unul de celălalt. Ce fel de coadă e aia? Sau la 2 metri? Suntem împrăștiați peste tot, la distanță de 1 metru față de celălalt. Coadă între ghilimele, da. Incredibil, incredibil. Ce se întâmplă dacă Da. nu respecti lucrurile, adică, de exemplu, nu respecti hârtia pe care ai spus-o mai devreme, pe care ți-o cer autoritățile? Sunt amenzi foarte mari, începând de la 4.000 de euro. Da, mi se pare corect. Pentru că e ceva și mie mi se serios. pare E corect. foarte serios. Iar situația este serioasă. Așa este. Auzi, tu ce părere ai? De ce totuși atât de multe cazuri în Italia? Pentru că în lumea, inclusiv eu, am luat totul ca pe o glumă. Că nu este adevărat, nu are cum să fie atât de grav. Este adevărat faptul că este panica mai mare decât ceea ce se întâmplă. Da. Nu ne-am protejat, am intrat în contact cu persoane care nici ele nu știau că au virusul respectiv, pentru că apare la vreo 3-4 zile. Da. Da? Și s-a extins pentru că este normal ca și orice virus, noi îl ducem mai departe. Bun. În momentul în care noi ne oprim, virusul se oprește. Așa este. Bun. Așa este, Ce urmează să într-adevăr. faci? Câtă vreme trebuie să stai închisă în casă? Cred că până pe 3 aprilie. Așa. 3 aprilie. 3 aprilie. Da. Asta înseamnă destul de până pe mult. 3 aprilie. Interesant. Și apoi, da, și apoi așteptăm vești de la autorități. Vești de la autorități. Bun. Da. Veștile le afli de pe internet, că la televizor văd că nu te uiți, nu te... Da. Da. Nu mă uit la televizor Ai, pentru că Vreau să te întreb ce fel se de... prezintă situația mai mult decât Și intri în panică. trebuie. Mai mult decât trebuie, spui tu, la televizor. Vreau să te întreb altceva. Da. Da. Cât de greu este să stai închis în casă? Mi-a fost foarte greu. Prima zi mi-a fost foarte greu pentru că eu sunt o persoană foarte activă. Însă m-am gândit că sănătatea mea este pe primul loc. Nu-mi permit Așa. să mă îmbolnăvesc în momentul ăsta. Și accept situația. Sper să fie bine. Nu vreau să mă pun în pericol și nu aș vrea vreodată să pun în pericol persoanele din jurul meu. Uite, vezi, acest gen de educație lipsește în România pentru că oamenii nu pricep. De exemplu, aseară, pot să dau un exemplu de la televiziune. Există o moderatoare care se numește Denis Rifai, care a ajuns în carantină, în autoizolare acasă, pentru că a luat-o în brațe pe doamna vicepremier Raluca Turcan, care nu știa că domnul senator, da, domnul senator Chițac este bolnav. Dar dacă ea ar fi păstrat distanța, poate că ar fi scăpat.
Vezi? Da. Cred că cu siguranță ar fi scăpat, pentru că este un virus care se transmite Foarte ușor. foarte repede. Foarte repede. Așa Bun. este, din păcate. Atunci, Da. nu facem morală nimănui, era doar un exemplu, nu ne interesează altceva. Dar pe de altă parte, românii încă nu înțeleg cât de periculoasă e treaba asta și probabil că o să ne dăm seama mai târziu. Până atunci o iau așa, să mai spală pe mâini, dar mai vezi oameni care se uită ciudat în jur Se și uită ciudat și oameni că- care nu respectă distanța, de exemplu, sau care nu pun măști, n-au nicio treabă. Da, să spun, Cristi, ceea ce se întâmplă acum în România, se întâmpla în Italia acum o săptămână jumate, 2 săptămâni, cam așa. Sunt niște pași pe care noi i-am urmat, acum România îi urmează și, din păcate, și celelalte țări. Foarte trist. Da. Sunt glumele la început, apoi când încep să ni se închidă Să nu mai fie. magazine, Exact. cinematografe, mall-uri și așa mai departe, începem să ne punem un semn de întrebare și apoi când ne închid definitiv în casă, conștientizăm situația. Am înțeles. totul serios. Deci, tristețea pentru România, stimați telespectatori, este că o să ne prindem cât de grav e când o să ne închidă în casă, dacă o să ne închidă în casă. Da. Sperăm să nu ne închidă în casă, dar atunci probabil că o să peste ne... tot. Până atunci Sperăm. mai stau oamenii, că s-au mai rărit, Tu de câte mașinile ori, pe stradă. scuze, tu de câte ori a trebuit să ieși din casă săptămâna aceasta? Am ieșit săptămâna asta o dată. O singură dată. Deci s-a putut sta. Da. Ți-ai făcut provizii de mâncare? Zic, s-a putut sta în Da, casă da, și da. 5 zile, ca să nu fie o panică atât de mare. Ți-ai făcut provizii de mâncare? Că în România e pe bază de provizii. Da, este pe bază de provizii, dar la urma urmei este un virus, ce drept periculos, dar nu e criză de foamete. Nu, în România Panica care se produce în De supermarketul. hârtie, de... În România toate casele sunt burdușite cu mâncare, înțelegi? Nu mai are loc frigiderul de atâta mâncare. Nu, noi ieșim, dar cum vă zisei, păstrăm distanța, intrăm câte unul în supermarket, magazinele au produse, suntem liniștiți. Eu ies odată la 3-4 zile să-mi fac cumpărăturile pentru că am nevoie de produse proaspete, de fructe, legume proaspete. Nu îmi permit să-mi iau pentru 2 săptămâni, pentru că mi se strică și n-ajung nicăieri, dar e bine, da. Da.